Poți scoate banii, nesimțitule, ăștia-s banii munciți de mine, am zis să scoți banii. Serios, băieți, ce cu gălăgia asta? Ce se petrece aici? Nesimțitul ăsta mănâncă banii munciți de mine. Eu lucrez pentru fiecare bagnotă. Hai mă, Robin, era foame și noi. Nu așa, Bisboi? Da, noi n-avem nimic de mâncare în frigider, trebuie să mănânc și eu ceva. Și Robin, vreau să zic ceva. Stor. Să muriți de invidie. Scoară milioanele, pică avioanele, că-mi cu buzunarele, cu amândouă mâinile. Scoară milioanele, pică avioanele, îmi cu buzunarele, să muriți de invidie. Sunt așa de norocos, mare, mare norocos, tânăr și frumos și merge mintea cu am puterea banilor și fac în ciuda lor a invidioșilor. Sunt așa de norocos, mare, mare norocos, tânăr și frumos și merge mintea cu folos. Serios, Bisboi? Am puterea banilor și fac în ciuda lor a invidioșilor. Dușmanoșilor. Și eu vreau una din aia. Oanele, pică avioanele, că-mi cu buzunarele, cu amândouă. Hei, serios, acum gata cu cântat. Eu muncesc pentru fiecare bani și voi mânca salată din bani, totul din vina ta, Bisboi. Nu știi ce înseamnă valoarea banului muncit. Eu muncesc pentru fiecare bagnotă din portofel. Poftim, Bisboi. Vă mulțumesc, prieteni, luați și voi de aici stelele voastre. Wow! Matman music.